Te salut pe canalul meu de YouTube și în videoul de astăzi, precum ai înțeles și din denumire, vom vorbi despre cum am reușit eu să vând cursuri online de aproape 400.000 de euro. Din start vreau să-mi cer scuze pentru sunet, deoarece la moment mă aflu pe o croazieră, este prima croazieră din viața mea, sunt foarte entuziasmat și surprins de cum este totul aici. În cazul în care ești curios mai mult despre croazieră, poți trece în Instagramul meu, acolo zilnic, în stories, arăt cum arată totul aici, cât a costat, cât costă, etc. etc. Dar acum vom vorbi despre cursuri. Sper că cât de cât sunetul este ok, nu m-am așteptat ca anturajul să fie atât de gălăgios aici, deci pentru următoarele câteva videouri voi lua căștile cel mai probabil cu mine, deoarece urmează să mă aflu săptămână întreagă aici și cred că următoarele câteva videouri de pe canal vor fi anume de pe croazieră. Pentru acei dintre voi care mă urmăriți destul de activ aici pe canal, cunoașteți la sigur că eu vând cursuri online de educație financiară și investiții, despre cum să câștigi mai mult și cum să mulțești banii tăi, în principiu cu ajutorul investițiilor. Și foarte multă lume, relativ multă lume, critică acest lucru, spunând că nu este etic să vinzi informație atunci când există atâta informație gratuită, iată, în spațiu liber, cum îndrăznești dorind. Și acest lucru mie îmi pare destul de stupid din două motive. Primul motiv este că eu înțeleg acești oameni critică din simplu motiv că noi avem încă această mentalitate post-sovietică, având în vedere că noi provenim din Uniunea Sovietică, România, Republica Moldova, etc., etc., unde mereu educația a fost gratuită și la nivel scăzut. Adică întotdeauna, să spunem, țările europene, Statele Unite au avut educație cu plată. Întotdeauna acolo, în Statele Unite, Europa, s-a obișnuit întotdeauna să se plătească pentru cunoștințe. De asta, în Statele Unite, studenții iau credit pentru studii, se duc în minus cu zeci, sute de mii de dolari pentru ca să achite studiile și pe parcursul vieții rambursează acest credit. La fel, în Europa există această practică, adică lumea în țările care nu sunt, să spun, post-sovietice, este obișnuită să plătească pentru cunoștințe. La noi, lumea nu este obișnuită să plătească pentru cunoștințe, s-a obișnuit că totul se poate găsi pe gratis, tocmai din cauza asta, în principiu, și avem o educație atât de joasă, în principiu avem ceea ce avem în școli se predă ceva pur și simplu strașnic, care este total desprins de la realitate și asta este primul motiv din care lumea critică. Cel de-al doilea motiv este experiența mea, care pe mine m-a costat foarte mult, doar în ultimii, nu știu, să luăm ultimii 5 ani și ceva de zile, cred că am plătit peste 20 ceva de mii de euro pur și simplu pe consultații, cursuri, seminare, bani pierduți pur și simplu pentru ca să acumulez experiența pe care o am inclusiv pe partea de finanțe personale și așa mai departe. Și respectiv îmi pare un lucru absolut ok ca mai departe aceste cunoștințe pe care eu le-am cumpărat cu zeci de mii de euro să pot să le vând mai departe altor persoane care de fapt achită pur și simplu bănuți, adică achită câteva zeci sau câteva sute de euro pentru ca să poată prelua aceste cunoștințe de la mine. Asta este super accesibil și eu mă bucur că există persoane care într-adevăr caută să se dezvolte financiar, să învețe cum să câștige mai mult, să învețe să mulțească banilor cu ajutorul investițiilor și îmi pare o chestie foarte faină că există cineva care poate să predea această chestie. Pentru că eu, dacă ar fi să revin în urmă încă pe timpul părinților noștri, când ei vroiau să acumuleze de undeva cunoștințe, informații, cunoștințe și ei nu aveau de unde, pur și simplu. Da? Ei căutau careva cărți, biblioteci, chestii, nu aveau acces pur și simplu la experiența altor persoane. Astăzi tu pur și simplu poți să vii la mine sau la cineva care are experiență într-un domeniu anume, să plătești o sumă de bani și el automat să-ți vândă experiența sa, greșelile sale, cunoștințele sale. Pur și simplu îți dă totul așa pe tavă și chestia asta îmi pare super, super faină. Tocmai din cauza asta, lumea care critică că, iată, cum poți tu să vinzi informație, este lumea care de obicei pur și simplu mereu rămâne la același nivel. Dar ok, despre asta am un alt video aici pe canal, am să las aici sus un link de ce oamenii în principiu care câștigă puțin, ei rămân să câștige puțin. Motivul principal acolo că este, ei nu sunt gata să investească în educația lor, am dezvoltat acest subiect, dar acum hai să vorbim despre cursuri online și tot a început în principiu de la simplu fapt că eu am făcut cunoștință cu investițiile. Eu, să spun așa, mereu am fost o persoană dezordonată financiar. Până a face cunoștință cu investițiile, eu niciodată nu reușeam să pun ceva bani deoparte, încercam să economisesc ceva bani, nu știu, economiseam o lună, două, pe urmă cheltuiam pe ceva, nu știu, gadgeturi, chestii și așa mai departe. Prima problemă, hai să spun așa, și cred că este comună pentru mulți dintre voi care priviți acest video, cea de-a doua problemă era faptul că eu, per general, nu știam cum se câștigă banii, adică cel puțin din familie, pur și simplu nu mi s-a oferit o educație financiară, tot ceea ce am auzit din familie legat de bani, legat de
chestia asta mereu a fost trebuie să economisești, păstrează banul, că banii se câștigă greu și respectiv ceea cu ce am crescut eu doar cu niște convingeri limitative legate de bani și nimic informații despre mecanica banilor, cum anume în general poți să câștigi bani, să câștigi mai mult și așa mai departe. Nu să economisești 100 de euro în plus pe lună, dar să câștigi 100 de euro în plus pe lună și așa mai departe. Chiar dacă, desigur că să gestionezi corect, să pui ceva bani deoparte, să investești, la fel este important. Eu am crescut fără toate cunoștințele astea, respectiv, în cazul meu, pur și simplu, eu pas cu pas, singur, de sine stătător, călcând pe foarte multe greble, pierzând foarte mulți bani, cheltuind foarte mulți bani aiurea, pur și simplu am învățat cum funcționează această mecanică a banilor, luând de la 10 ani în urmă, când am pornit, hai să spun așa, prima mea afacere, să zic așa, chiar dacă era așa un tentativ mai mult de afacere, până în prezent, cam 30 de ani în principiu, de la 20 de ani până 30 de ani, mi-a luat relativ mult timp pentru ca să înțeleg per general cum funcționează banii. Mai departe, aproximativ, deja aproape 5 ani în urmă, eu am făcut cunoștință cu investițiile, respectiv uitându-mă în jur, văzând că sunt oameni care trăiesc real, foarte bogat, conduc mașini de sute de mii de euro, au vile de milioane, etc. Adică cumva eu mereu mi-am pus întrebarea, ok, dar ce știu oamenii ăștia sau ce fac oamenii ăștia din ceea ce nu pot face eu? Chiar dacă în acest video nu o să mă aprofundez foarte mult în acest aspect atât despre psihologia banilor, vreau doar în generale să explic. Mereu mi-am pus această întrebare, am început să caut, să învăț cum funcționează banii, m-a entuziasmat încet acest subiect. Aveam chiar un prieten, la 20 ceva de ani, aveam un prieten care studia finanțe și bănci în Londra, în Anglia, și el mi-a spus odată așa o chestie, că dacă vrei să ai bani, trebuie să te afli într-o sferă unde ești mereu înconjurat de bani. Dacă tu, nu știu, te activezi ceva în sfera bancară, etc., cumva tu ești mereu înconjurat de bani. Dacă tu, spre exemplu, activezi în sfera sportului sau undeva, eu eram antrenor de fitness la acel moment, munceam, ești în sfera sportului, tu mereu să fii înconjurat de sănătate, chestii, o să ai sănătate, o să ai formă bună, etc. Cumva mi s-a reținut această frază, mi-a intrat în cap că dacă tu vrei să ai bani, tu cumva trebuie să te pui într-o sferă în care cumva tu mereu ai tangență cu banii. Eu atunci eram antrenor de fitness, studiam jurisprudență și respectiv mi-am dat seama, zic, cel mai probabil eu nu mă aflu în sfera corectă, deoarece ambițiile mele sunt mult mai mari, eu mă întrebam cum pot să câștig mai mulți bani. Respectiv, încet am început să mă interesez despre cum funcționează banii și așa mai departe și ceva timp mai târziu am făcut cunoștință cu un italian, un prieten italian, pur din întâmplare, care a venit, nu chiar pur din întâmplare, dar cumva prin cineva din cunoscuți. Am făcut cunoștință cu persoana care m-a învățat pe mine să investesc, care vroia să viziteze Republica Moldova. Eu nu cunoșteam această persoană și pur și simplu i-am propus, ok, dacă vrei în Republica Moldova să vii, vină și o să rămâi la mine. Eu nu știam că această persoană investește, are experiență destul de bună legată de finanțe, etc. Respectiv el a venit în Republica Moldova și în felul ăsta eu am reușit să învăț de la el cum să investești. Și respectiv eu am început să interesez un pic mai mult despre cum funcționează mecanica banilor, ce sunt investițiile, etc. Și tot în perioada respectivă, era undeva vorba despre 2017-2018, plus minus dacă mi-amintesc, eu am făcut cunoștință cu primele investiții, să spun așa, care erau niște fonduri de împrumuturi, să spun așa, în cadrul companiei unde eu lucram atunci, ca și marketer. În principiu compania era o companie de microfinanțare care oferea credite. Și eu am început să mă interesez cum funcționează această mecanică a creditelor, de unde compania are atâția bani, ia atâția bani pentru ca să ofere credite la persoane, da? Microcreditare, pentru diferite cheltuieli personale, telefoane, chestii și așa mai departe. Am înțeles atunci că compania, de fapt, împrumută bani din anumite fonduri, da? Sunt anumite fonduri de unde compania ia bani și mai departe împrumută la persoane. Iar în acele fonduri sunt alte persoane de rând, precum eu, tu, care împrumută bani. Iată, sunt anumite persoane care dau bani acelor fonduri și mai departe fondurile împrumută bani companiilor care oferă credite, băncilor, și băncile din acei bani oferă credite. Și în principiu persoanele care investesc în aceste fonduri, ele pot să primească procente, venit pasiv. Asta a fost pentru mine. Eu deodată am început să-mi dau foarte tare interesul, deoarece eu pur și simplu
Nu știam exact că există asemenea fonduri, eu bănuiam că ceva de genul trebuie să existe, dar nu știam exact cum. Destul de rapid mi-am dat interesul, țin minte că din momentul în care am aflat despre cele fonduri, de unde împrumuta compania, de unde eu lucram, activam ca și marketer, cum am aflat despre primul fond, deja peste o săptămână de zile, parmi eu deja am făcut prima mea investiție, încercând singur acolo, am transferat chestii, greșeli, căutând cum e posibil de transferat. Încă nu era posibil de transferat, mă aflam în Republica Moldova la acel moment, nu era posibil de transferat per general, să spun așa, bani de la bancă, costa destul de mult transferul. Eu am găsit modalități alternative. Timp de o săptămână aveam făcut de primele mele investiții. După o lună, luna viitoare, deja am început să primesc primele mele venituri pasive. Pe urmă, așa s-a întâmplat că am început să-mi dau mai mult și mai mult interes față de această sferă și s-a întâmplat pur întâmplător ca un an mai târziu să cunosc o persoană, un prieten actual al meu italian, atunci nu eram prieten, nu eram cunoscuți, o persoană care vroia să vină în Republica Moldova, un italian vrea să vină să viziteze Republica Moldova, era un cunoscut de-al unui cunoscut de-al meu, respectiv eu cunoscând italiană, deoarece cândva am locuit în Italia mai mulți ani, eu i-am propus, zic, uite, dacă vrei să vii în Republica Moldova, să vezi Republica Moldova, poți să vii la mine, eu am să-ți arăt tot, etc., etc. I-am propus chestia asta, eu nu știam că el investește. A venit în Republica Moldova, am înțeles că el investește, am început să-mi dau interesul, cu ajutorul său am început să fac am făcut primii pași în investiții, prima mea investiție la bursă, pe urmă am început să mă aprofundez inclusiv și în bursă, pe urmă am văzut în principiu că am câștiguri din anumite fonduri, din bursă, am înțeles cum funcționează, am început să-mi dau interesul față de alte investiții alternative. În 2019 spre 2020 am făcut cunoștință cu criptomonedele, am început să fac primele mele investiții în criptomonede. Iarăși încă nu era destul de clar cum de transferat bani în criptomonede, încă nu era atât de popular subiectul ăsta în Republica Moldova, România. Acum toți vorbesc despre cripto, despre tot, atunci încă nu era destul de popular, deci eu singur din greșeli, luând cursuri, cheltuind bani, am început să mă inițiez în toată chestia asta. Pe urmă a urmat pandemia, totul a început să cadă din cauza că totul a început să se închidă, companiile, erau probleme la bursă, probleme în cripto, eu am început să-mi dau destul de tare interesul, să înțeleg, ok, primele mele întrebări, pentru că înainte de asta totul era bine, când s-a început pandemia totul a devenit rău, am început să mă aprofundez, dar cum se întâmplă că din cauza pandemiei totul cade, da? Oamenii pierd bani, etc., etc. Am început să mă gândesc, dar cum se poate de câștigat bani în timp ce majoritatea pierd bani și mai departe. În timpul la pandemie am făcut hai să nu zic o grămadă de bani, dar am câștigat destul de mulți bani din investiții și respectiv, iată, după pandemie, deja având o experiență de câțiva ani în investiții, am început, fiind foarte entuziasmat inclusiv de acest subiect, văzând sumele de bani care le câștigam chiar și în pandemie din investiții, am lăsat total jobul meu de marketing, adică mai aveam careva legături atunci încă și cu marketingul și mai departe, am renunțat total la acest job, am renunțat total, ok, înainte de pandemie am închis ultima mea afacere, care fusese o companie de cleaning industrial, afacere, firmă și respectiv cumva așa a coincis că eu am început să arăt ceea ce făceam pe partea de investiții pe blog, în Instagram. Aveam atunci încă un Instagram care avea aproape 40.000, nu știu, în jur de 20, 30, ceva în stilul ăsta de mii de urmăritori, în jur de 30.000 de urmăritori, plus minus, care mai departe mi-a fost blocat din motivul Instagramului, a apărut ceva straniu acolo pe contul meu și respectiv de asta eu și acum și vă invit să vă abonați la Instagramul meu nou, în principiu, care este Dorin.Ciochina. Acolo încă și mai multe chestii despre investiții, finanțe și în principiu atunci am început să arăt asta pe blog, cum a început totul și primele mele investiții, cum primeam primele venituri din acele fonduri de împrumuturi, cum primeam venituri pasive din fondurile de împrumuturi. Am văzut că foarte mulți reacționează la faptul, Dorin, ok, dar cum faci asta, hai arată și mie. Am explicat la o persoană, la două, la trei, am privat, dar cum fac eu asta? Și la un moment dat, pur și simplu, am obosit să explic, am explicat la 5, la 10, la 12, 15 persoane, 20 și la un moment dat m-am gândit, ok, toți mă întreabă, foarte mulți se întrebau, dar cum tu faci asta să primești venitul ăsta pasiv? Zic, ok, hai să fac un mini curs care, prin care am să arăt pas cu pas și mai departe cum fac chestia asta, ca să nu explic la o mulțime de oameni. Acel mini curs, spre marea mea mirare, a
dat pur și simplu impresionant, pur și simplu o mulțime de oameni au reacționat la el. Eu l-am scos la un preț super simbolic, deoarece scopul meu atunci nu era să câștig bani, era doar pur și simplu, clar nu puteam să-l dau pe gratis și așa mai departe, dar m-am gândit ok, fac la un preț super simbolic ca și persoanele să-și permită și totodată să nu răspund eu la 1.000.000 de întrebări. Cursul costa în jur de 9 euro, ceva 9-10 euro, acel minicurs, se numea cum să investești în fonduri mutuale. Mutu, de la cuvântul mutu în italiană, cuvântul împrumut. Acel curs până așa, ok, acel curs cred că l-au cumpărat câteva mii de oameni în următoarele câteva luni, destul de mult. Eu am văzut deja cererea spre acel curs, am văzut foarte rapid feedback-uri, Dorin, wow, cât de nu știu ce, cât de bine explicat, nu știu ce, la un preț atât de jos și tu așa ai explicat, bombă, nu știu ce. Acel curs avea 3 sau 4 lecții în care eu pas cu pas arătam fondurile în care eu atunci împrumutam bani și câștigam din asta. Asta m-a motivat, zic ok, dacă este un feedback atât de pozitiv, atâția oameni, automat, oamenii au început să-mi arunce în Instagram rezultate, că iată, Dorin, eu că am câștigat atâta, Dorin, mie mi-au venit primele procente din investiții, etc., etc. Zic ok, mai departe, haide să fac un alt minicurs despre bursă, mai departe despre ceea ce deja era preferata mea, bursa, unde eu destul de activ am început să investesc cu ajutorul prietenului meu italian și deja experiențele mele. Și respectiv, la scurt timp am făcut un alt minicurs care se numea Cum să câștigi bani la bursă. Acel minicurs la moment nu se mai află în vânzare, noi l-am scos, ambele minicursurile scoase din vânzare. Deoarece acum avem cu totul alt format de cursuri, alt format de educație, dar ajungem acum și la asta. Și respectiv, iată, acel mini-curs despre cum să câștigi bani la bursă, care eu l-am filmat, țin minte, l-am filmat acasă, așa, încă pe fondul la perete, dar mie foarte mult mi-a plăcut, pentru că eu am reușit să-l fac scurt, din 7 lecții, ceva genul super practic, super clar, super scurt. Acel curs, până la momentul actual, cred că l-a cumpărat peste 10.000 de oameni, în jur de 8-9.000 de oameni sigur l-au cumpărat. Și mai departe, el la fel a costat foarte ieftin, a costat în jur de 15 euro sau ceva, sau 12 euro sau ceva genul ăsta, eu l-am scos. A costat foarte ieftin, l-au cumpărat foarte mulți oameni, acolo am avut cele mai pozitive feedback-uri, în general, wow, Dorin și mai departe, atât de bine explicat, etc., etc., etc. Iată, în felul ăsta eu am înțeles că în principiu asta este domeniul unde mie îmi reușește foarte bine să explic. Nu știu de unde îmi vine chestia asta, poate că, cred că îmi vine, nu știu, mama mea a fost profesoară, dar ea mereu a fost, s-a deosebit, diferențiat prin metoda ei de predare, mereu când era la școală, toți profesorii predau într-un anumit mod, plictisitor, voi cunoașteți probabil modul de a se preda la școală, la facultate, ea preda foarte diferit, ea avea, nu știu, jucării care în clasă, arunca jucăria la fiecare elev, cumva fiecare destul de mult improviza, adică avea o chestie foarte specială de a preda, dar nu sunt sigur cât de mult îmi vine chestia asta de la ea, cât de la faptul că eu mereu, având în vedere că mama mea a fost profesoară și eu mereu am fost nevoit să învăț, eram nevoit, eram impus practic. Păi iată, din motiv că eram nevoit, pentru că mama era profesoară, director de școală, păi am avut o ură foarte mare pe sistemul de învățământ, pe faptul cum se predă la școală, cât de aiurea, cât de neclar, cât de, nu știu, din topor cum a făcut tot sistemul ăsta de educațional, deloc gândit. Și eu încă când eram la școală, eu mă gândeam, bă, dar cum aș preda eu asta? Pentru ce mama dracului se dau că temele astea pentru acasă în formatul ăsta? De ce eu sunt întrebat niște chestii total standarde, care n-au sens și așa mai departe? Și respectiv încă de acolo îmi venea chestia că iată, eu aș face altfel, deoarece orice business mare, orice chestie reușită, orice produs în genere reușit în lumea asta, el vine dintr-o problemă. Cineva în lumea asta ceva îl deranja, pe cineva îl deranja ceva, pe Steve Jobs îl deranja ceva și el a făcut ceva iată, mai bun. Pe altcineva îl deranja altceva și a făcut mai bun, spre exemplu, da? Adică mereu fiecare produsele mari ele vin dintr-o problemă. Problema pe care eu am identificat-o asta era însăși sistemul de învățământ, însăși faptul că eu am crescut fără o educație financiară, total nu înțelegeam ce dracu învăț eu la școală, matematică și nu știu cum și nu mi se explică unde o să aplic eu chestia asta, mulți cred că se întreabă unde o să aplic eu acolo cosinus, nu știu ce, sinus de nu știu ce, în viața reală. Și încă aveam glume la școală, că de tipul ce, o să merg și o să fac, nu știu, după formula asta o să merg și o să cumpăr castraveți la piață sau ce. Adică nimeni absolut nu te învață de bază educație financiară, dar îți dau niște prostii, îți umflă capul cu niște prostii total inutile pe care eu am început să nu le înțeleg ultimii ani de școală. Și de acolo a venit această dorință inclusiv de a explica clar la oameni în sfârșit, clar ca oamenii să înțeleagă lucruri care, chiar dacă poate sunt mai complicate.
Am vrut să demonstrez la toți că nu este complicat. De fapt, pur și simplu, ăsta este sistemul ăsta al nostru post-sovietic aiurea. Și respectiv, în felul ăsta, am văzut chestia că îmi reușește să predau, că oamenii înțeleg, că am feedback-uri foarte pozitive și așa mai departe. Ok, și în felul ăsta, cu cel de-al doilea mini-curs la bursă, ceea ce am început eu să observ este că lumea începe să-mi scrie în Instagram mai mulți și mai mulți, că iată, Dorin, foarte faine cursuri și mai departe, dar vreau să mai adresez o întrebare în plus, dar mă mai interesează asta, aici m-aș mai aprofunda, dar zi-mi te rog aici cum să aleg acțiuni la bursă, dar zi-mi te rog nu știu ce, nu știu cum, și mai multă lume se aduna, evident de mai multe mii de oameni care au cumpărat aceste cursuri, se aduna deja relativ mulți oameni care întreabă și eu am înțeles atunci că este nevoie de oarecare asistență, că oamenii vor nu pur și simplu niște mini-cursuri unde să privească pur și simplu niște lecții. Da, toată chestia asta este faină, dar oamenii vor în principiu deja un feedback, vor să aibă legătură la mine, să-mi poată adresa întrebări și mai departe. Eu atunci care abia eu puneam aceste mini-cursuri pe Instagram și cumva lumea trecea, le cumpăra, cineva poate acolo mai nu știu ce acolo, păi eu am înțeles că ok, în cazul ăsta eu nu am să fac față, deoarece eu deja sunt destul de ocupat, în principiu trebuie de undeva în general, atunci încă mai avem alte surse de unde mai câștigam bani, nu mi-amintesc încă avem un job part-time, pare mi se, și atunci am înțeles două lucruri. Primul lucru a fost că este nevoie de trecut la un format de cursuri care în principiu să fie cu feedback. Oamenii se poate inclusiv adresa întrebări, etc., etc. Asta deja ar fi însemnat mult mai multă muncă, mult mai mult timp din partea mea, pentru că deja nu mai era un mini-curs care eu o scot în vânzare, l-am vândut, lumea l-a cumpărat și la revedere. Ar fi timpul meu și mai departe. Asta este primul lucru pe care l-am înțeles și am decis să fac formatul ăsta, să închid toate mini-cursurile pe care le-am avut până atunci, le-am scos din vânzare și am decis să fac un curs mare, pe care, în principiu, care să dureze câteva săptămâni, unde oamenii în principiu învață în format pasiv, la fel ca și la mini-cursuri, dar deja în format de grup, ei pot să adreseze întrebări mie, să comunice între ei, etc., etc. În felul ăsta a apărut cursul meu cel mai popular, probabil, pentru care unii dintre voi probabil și mă cunoașteți, în orice caz, care este cel mai vândut, oricum au rămas mini-cursurile pe la care le-au luat mii de oameni deja real, dar dacă să luăm dintre programele pentru care cel puțin, nu știu, pentru cele mai vândute, ultimii deja un an și ceva de zile, asta este cursul meu mare, Calea Investitorului, unde eu am gândit un format, o structură unde oamenii pot de la zero, timp de 4 săptămâni, să parcurgă iată calea asta, ce se numește Calea Investitorului, să parcurgă calea de la zero până la primele investiții făcute, adică deja cu ghidare. Practic eu m-am gândit la un format, la un mod unde eu practic de mânuță apuc participanții și îi duc, chiar dacă în format semi-registrat și semi-live, eu îi duc de mânuță până la rezultat în 4 săptămâni, hai să spunem așa, anume în legătură cu bursa, în mare parte, acolo învățăm. În felul ăsta a apărut acest prim format și tot ceea ce am mai înțeles eu, în principiu, în același moment a fost că, iată, oamenii, pe lângă investiții, eu am început să mă întreb încă de pe timpul când am lansat primele mini-cursuri și, ok, au fost oameni care atât de simplu le-am explicat, ei puteau să cumpere, să învețe cum să investească, să înceapă să investească, foarte simplu, pas cu pas, banal. Și erau totuși oamenii care ei nu începeau să investească și pentru mine s-a pus întrebarea, de ce? Pentru mine asta era o descoperire destul de mare. De ce? Eu am descoperit că poți începe să investești cu 10 euro. Pentru mine asta a fost o descoperire, am uitat să menționez chestia asta. Eu aveam o convingere că investițiile sunt pentru oamenii bogați, pentru ceva banchieri acolo, oameni care au 10, sute de mii de euro. Am descoperit că de fapt este real de investi. Orice om poate să înceapă să investească cu 10 euro. Sunt metode, eu le-am descoperit, le-am arătat în mini-cursurile mele, la cursurile mele și nu înțelegeam de ce oamenii în general ei nu încep să investească. În felul ăsta am început să săp un pic mai adânc, să înțeleg că sunt oameni care banal nu au o educație financiară, nu iată, de bază, nu au o educație financiară de bază, au anumite convingeri limitative, per general, și ei pur și simplu nu se pot mișca pe plan financiar din cauza că ei, ca și mine, cândva, nu li s-a oferit o educație financiară, ei nu știu cum funcționează în general banii, ei cumva trăiesc în lumea lor, undeva acolo, că totul este rău, totul este greu, nu știu cum. Și în felul ăsta am lansat un alt curs în paralel, iarăși cu feedback, cu asistență, care se numea Psihologia oamenilor săraci. A fost, cred că, iarăși, printre primele cursuri, chiar
Calea investitorului, de fapt, am lansat-o câteva luni mai târziu. A fost întâi psihologie oamenilor săraci. Exact după mini-cursuri, la el au participat câteva sute de oameni până într-o mie de oameni timp de aproape un an, ceva de genul ăsta, adică destul de mult. El era destul de accesibil, eu timp de o lună, practic noi lucram cu educația financiară de bază, gestiunea finanțelor, convingerile cumva limitative din cap, fricile legate de bani și așa mai departe. A fost pentru mine o experiență foarte interesantă. Noi pe urmă am închis acest curs și anul ăsta, în toamnă, final de vară, toamnă, cred că o să-l relansăm, o să devină, deja o să fie poate nu atât de accesibil cum era cândva, dar este o chestie care pur și simplu poate să vă schimbe viața pe plan financiar și în paralel cu el am lansat deja calea investitorului, nu în paralel, dar un pic după el am lansat calea investitorului și astfel cu două cursuri unde trebuia să ofer feedback, unde trebuia să promovez deja aceste cursuri, înțelegeam că trebuie să duc și Instagramul, pentru că oamenii cumva trebuie să afle despre aceste cursuri și mai departe. Păi deja am înțeles în ce am nevoie de o echipă. În felul ăsta a apărut prima mea asistenta care până acum este cu mine, Alina, ea deja este un pic în rol nu de asistent, este business asistent, lucrează cu clienții noștri și așa mai departe. Deja este un pic în alt rol, dar cel puțin așa am început. Prima mea asistentă, eram ambii într-un birou micuț, unde, iată, promovam, vindeam aceste cursuri, încă încercam să vedem cum e cel mai bine de interacționat cu studenții și așa mai departe. Și atât în felul ăsta au fost lansate două cursuri mari, care în principiu ultimii un an, doi putem să spunem împreună cu psihologia oamenilor săraci, adică ultimii 2 ani s-au vândut în număr relativ mare, au fost mulți oameni care într-adevăr, cel puțin din feedback-urile care le am, știu sigur că este un număr mare de oameni care au reușit să își schimbe pur și simplu viața pe plan financiar, să descopere altfel lumea banilor, pentru că ca și mine credeau că asta este o lume complicată, că ca și om simplu nu ai ocazia să investești, să câștigi mai mult, etc., etc. La sigur numărul ăsta de oameni este mult mai mare decât cred eu, deoarece eu nu am monitorizat pe toți care au parcurs aceste cursuri, dar de la oameni de la care am primit feedback, deja știu că sunt mulți. În felul ăsta am început să măresc echipa, am început să țin anumite seminarii, undeva după pandemie am început să fiu invitat și ca speaker la diferite seminarii, am început să fac anumite seminarii fizice la care am fost invitat. Pe urmă am trecut încet și la formatul de seminare online, destul mai activ, pentru că am înțeles că cumva este mai ușor să adunăm lumea și să avem și acum formatul de webinare uneori gratuite pe care le organizăm uneori. Periodic organizăm anumite seminare, webinare gratuite pentru ca oamenii pur și simplu, oricare de rând să înțeleagă, să privească acolo 2-3 ore seminarul, să înțeleagă este sau nu este pentru ei această temă a investițiilor, deoarece ok, până la urmă nu toți rezonează cu asta, dar ceea ce am înțeles eu de-a lungul ultimilor ani este că investițiile sunt mai mult, hai zic, o necesitate decât pur și simplu un capriciu, deoarece tu pur și simplu, investițiile îți permit pur și simplu doar oricum fiecare dintre noi, oricum strânge bani pentru ceva. Fiecare dintre noi pune bani deoparte pentru ceva, fie că e pentru un iPhone, fie că e pentru un automobil, o casă și mai departe. Investițiile sunt acea metodă când tu, în loc să pui acești bani deoparte la sertar sau la bancă, tu iei și îi investești între timp, ei cumva se înmulțesc acolo, da? Mult mai rapid și tu reușești să-ți cumperi acea mașină nu în 7 ani de zile, dar în 4 ani de zile sau în 2 ani de zile. Deja depinde foarte mult de sumă, chestie. Acea casă reușești să o cumperi nu în 15 ani de zile, dar în 10 ani de zile, în 7 ani de zile și așa mai departe. Anume asta îți permite investițiile și mie a început să-mi pare destul de stupid, pe general, să nu investești banii tăi. Tocmai din cauza asta am început, cumva a devenit o misiune pentru mine să răspândesc acest subiect în limba română, având în vedere că pentru România, pentru Republica Moldova, pentru vorbitorii de limba română, pentru că noi venim din această mentalitate, anturaj, mocirlă, unde nu este primit să investești. În Italia, unde eu am locuit, practic toți investesc de la tineri până la cei mai bătrâni. În Statele Unite, la fel, poți să vezi acolo gospodine, femei casnice care stau la bucătărie și vorbesc despre cât costă criptomonedele sau cât costă acțiunile companiei Tesla și în felul ăsta
cumva cu misiunea de a răspândi acest lucru, în general investițiile, păi iată s-a ajuns la faptul că deja am început să formez echipa, am început să iau, pe urmă am schimbat, pe oficii mai mari, am început să iau persoane pe partea de filmare, editare, video a cursurilor, am început să luăm persoane pe partea de marketing, pare rău până acum inclusiv nu ne merge să găsim pe cineva fix în momentul ăsta care să ne promoveze mai bine ideea pe care vreau eu să o aduc în lume. Și în felul ăsta, iată, cel puțin ultimii, hai să luăm deja 4 ani de zile de când am început să predau, nu știu, de pe la, 3 ani și ceva de zile de când am început să predau, plus minus prin pandemie, păi deja, iată, cred că mii de studenți, dar sigur, dacă să luăm și mini-cursurile, păi deja sunt 10.000 de studenți, peste 10.000 de studenți, sigur, de persoane care au reușit să treacă prin mini-cursuri, prin cursurile mele, per general, să învețe inclusiv cum să câștige mai mult, cum să gestioneze mai bine, cum să investească și așa mai departe. Adică chestia asta, pur și simplu, involuntar, pe parcurs s-a transformat pentru mine într-un proiect, într-o afacere, să zic așa, dar afacere cumva sună de parcă eu caut doar să fac din asta bani și așa mai departe, chiar dacă misiunea mea din start a fost unde și m-am contrat până acum cu mulți marketeri, cu persoane din echipă, chiar și cu iubita mea, ea mereu spune, tu prea ieftin, foarte ieftin vinzi cunoștințele tale, foarte ieftin vinzi cunoștințele tale și eu sunt de acord, dar cumva de la început, eu țin minte pentru ce am pornit această chestie cu cursurile, misiunea a fost în general să fac pur și simplu investițiile accesibile pentru fiecare, deoarece când eu am început să investesc, existau cursuri care costau 1000 de euro, deja existau persoane care acolo, nu știu unde, aveau ceva experiență în investiții, vindeau cu 2000 de euro, puteai să te duci să înveți ceva să investești. Dar nu exista cineva care ar oferi persoanelor plus minus de rând, persoane care au un salariu, care vor să-ți creeze o sursă suplimentară de venit, persoane care au, nu știu, un câștig mediu, indiferent, dar ei real vor pur și simplu mai rapid să ajungă la obiectivele lor, să economisească bani, pur și simplu, nu să pună pur și simplu bani deoparte, dar cumva mai rapid să mulțească banii ăștia sau să nu lucreze atât de activ pentru banii ăștia. Cumva pentru această categorie de persoane, inclusiv și pentru adolescenți, tineri care vor să primească bazele educației financiare, dar nu o pot primi din familie de la părinți, nu existau pur și simplu produse. Și chiar și acum, adică nu știu cine mai face, mai sunt persoane care au mai apărut, am mai început să încearcă să mai predea câte ceva, multe sunt persoane care în general, nu știu, citesc de undeva, citesc cărțile lui Robert Kiyosaki și după asta pun totul într-un alt curs sau într-o altă carte. Asta deja este alt subiect, deja trebuie pur și simplu fiecare să alegeți la cine să învățați, dar iată, în felul ăsta pur și simplu am pornit de la ideea să fac foarte accesibile aceste produse și în felul ăsta, ultimii 3 ani de zile, practic vânzările pe care am reușit să le fac, le vedeți și aici în imagine, sunt aproape 400.000 de euro din cursuri, din persoane care real mi-au achitat sume nu mari de bani pentru cunoștințele pe care le-au primit în principiu. Recent am lansat acum primăvara și ultimul meu, adică noi pe parcurs am închis cursul despre psihologia oamenilor săraci. Ne-am axat doar pe investiții, văzând că sunt multe persoane cumva care vor să învețe să investească, asta este mai tehnic și mai departe. Ne-am axat în direcția investițiilor. În primăvară acum am lansat și un curs aprofundat despre criptomonede, care durează aproape 6 săptămâni. Acolo real este aprofundat despre criptomonede, poți să înveți cum funcționează toată mecanica, să nu pierzi bani, pentru că majoritatea pierd bani în criptomonede. Deja este un alt produs mare al nostru. Pe parcurs am lansat și mentoratul meu individual, unde persoanele practic pot să lucreze aproape că 1 la 1 cu mine, deoarece pur și simplu sunt persoane care nu vor de grup, nu au timp, nu știu, în principiu, nu vor să fie limitați, vor să deja să lucreze individual. Clar, mentoratul deja costă relativ mai scump și respectiv în felul ăsta spre toamnă cred că o să relansăm inclusiv și cursul Psihologia oamenilor săraci, să spun așa, și iată, în felul ăsta, totul a evoluat într-un business, să zic așa, totul a evoluat într-un proiect mare, care a devenit misiunea mea, chiar dacă eu am făcut în câțiva ani aproape 400.000 de euro vânzări, următorul obiectivul cu care real m-aș mândri, următorul cel mai apropiat obiectiv, vreau să fie 100.000 de oameni care au învățat să investească, pe urmă să ajungem la 1.000.000 de oameni care vorbesc limba română, care au învățat să investească. Vreau să, evident că de la asta o să crească și proiectul, evident că proiectul în următorii ani o să arăt și în Instagram, în principiu chestia asta o să ajungă, cred că, să facem vânzări, nu, mulțumită pur și simplu numărului de oameni care vor să învețe, o să facem vânzări, cred că și de peste 1.000.000 de euro pe an, nu 400.000 în câțiva ani.
la sigur asta o să se întâmple. Repet, o să încerc să arăt în Instagram, în Telegramul meu, toate astea le găsiți în descrierea acestui video, și Instagram și Telegram, toate linkurile către mine, care aveți nevoie. Și ceea ce vreau să spun este că până la urmă, într-adevăr, mi-a reușit să, prin ce cred eu că se deosebește ceea ce fac eu de ceea ce fac majoritatea pe piață, este că până la urmă noi am trecut de la formatul de cursuri la formatul real de experiență, rezultat, adică cumva la un moment dat am început să mă axez deja nu atât pe pur și simplu persoana să vină să învețe, dar am început să mă axez pe ideea că persoana să primească rezultat. Toate cursurile pe care le am la moment și care le facem la moment, ele sunt mai mult mare parte practică, de la 50, minim 50% în fiecare curs este practică, sunt unele care ajung și la aproape de 80% practică și așa mai departe, teorie foarte puțină, deja depinde cât de mult persoana vrea să se aprofundeze. Și am creat, să spun mai mult, un format nou de educație, care pe mine întotdeauna m-a iritat sistemul standard de educație. Am reușit să ajung la un format nou de educație, unde real persoana, noi să o ghidăm pas cu pas până ea ajunge la rezultat, până face primele investiții și așa mai departe. Adică eu cred că este formatul nou de educație, eu cred foarte mult în asemenea tip de învățământ, unde tu timp de o lună de zile, maxim o lună jumate, 2, poți să vii, să înveți, să ieși cu rezultat, să faci deja primele rezultate, nu să faci 4-5 ani de facultate și să ieși de acolo cu nimic. Iată, în felul ăsta, pur și simplu, probabil din chestia care m-a iritat cel mai mult în viața mea, anume educația formală, am reușit să fac acest proiect, care la moment se află în dezvoltare și, desigur, încerc să-l aduc la înălțimi cât mai mari, ca o idee. Totodată, ceea ce vreau să menționez pe finalul acestui video este că timpul apropiat, mai exact pe 25 iunie, noi vom petrece ultima ediție a cursului meu Calea Investitorului, despre care am vorbit. Cursul este cel mai, hai să spun așa, popular, legendar curs al meu și așa mai departe, unde timp de 4 săptămâni tu ai ocazia nu doar să înveți cum să investești corect, dar inclusiv să faci și primele tale investiții chiar în cadrul cursului, ghidat de mine, ghidat de echipa mea. Anume în felul ăsta, noi am decis să închidem acest curs și să lăsăm din toamnă doar formatul de mentorat individual, cumva care să fie mai scump, evident, e mai scump de aproape, nu chiar 10 ori, dar în principiu inclusiv se scumpește, din simplu motiv că până la urmă, mărind de echipa și așa mai departe, deja, evident, începând să mă uit la asta nu ca la un hobby, dar ca la un proiect, ca la un mini-business, am început să înțeleg că Calea Investitorului, la prețul care este actual, el pentru noi nu este atât de convenabil financiar, el îmi consumă și mie relativ mult timp, multă energie. De asta, 25 iunie o să fie ultima ediție a acestui curs și pe linkul de sub acest video ai un link unde poți să te înscrii la această ultimă ediție. În cazul în care, nu știu, te-am intrigat cu calea mea sau deja mă urmărești de mai mult timp și poate ai amânat chestia asta și mai departe, pe linkul de mai jos poți să sari într-un ultim vagon din, cred că câte au fost 11 ediții acestui curs pe care le-am petrecut, 11, ediții, într-adevăr avem câteva sute de studenți care au, cred că peste în jur de 600-700, dacă nu 800 de studenți care au trecut cursul doar timp de un an, sunt real foarte mulți și așa mai departe. Și este, până la moment, este cel mai, hai să zic, practic, aprofundat curs pe care l-am făcut. Dacă să nu luăm separat cursul de cripto care l-am lansat recent, acolo este doar pe o direcție. Calea Investitorului cumva te învață să investești pe plan mult mai larg, acolo am expus aproape toate cunoștințele mele legate de investiții. De asta, dacă ești curios, inclusiv de experiența pe care am creat-o eu, la un preț foarte accesibil încă, pe linkul de mai jos reușești încă să mai rezervi un loc la acest curs. Cu asta te salut, vreau să mulțumesc că ai privit acest video până la urmă, sper că istorioara mea a fost interesantă, dacă sunt careva întrebări, detalii, mai mult am vrut să primească un video scurt de 10-15 minute, s-a primit mult mai lung, real mult mai lung, s-a primit ca un fel de istorioară, ca un fel de cale, cum real am ajuns să fac aceste vânzări. Dacă nu știu, concret ai fi mai interesat poate de careva detalii mai concrete legate de cum am făcut aceste vânzări sau nu știu, și așa mai departe, sau despre cum să dezvolți un proiect online sau habar nu am, în primul rând abonează-te la canal, deoarece aici bag mai multe metode de a câștiga bani
Vorbesc despre metodele prin care eu câștig bani, prin care eu mulțesc banii mei, investesc banii mei. Plus la asta vin cu idei inclusiv de a câștiga bani, deci poți să te abonezi și respectiv, repet, în descrierea profilului găsești link-uri către Instagram-ul, către Telegram-ul meu, către calea investitorului, cursul, inclusiv mentoratul meu individual, unde te interesează, eu te aștept cu drag să ne cunoaștem mai bine. Te salut și ne vedem la un alt video peste câteva zile.